la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre narcisicul cerebral. Am vorbit de multe ori despre tipologiile narcisicului și dacă în principal sunt narcisicul malign, cel manifest, activ, și narcisicul pasiv, covert, ascuns sau altfel spus vulnerabil, avem, iată, și o altă clasificare, narcisicul cerebral și narcisicul somatic. Când avem în vedere prima tipologie privind deschis sau închis, ne referim la modalitatea de manifestare față de ceilalți. Modalitatea prin care el însuși se percepe și se prezintă, se reprezintă în fața celorlalți. Știm cu toții că narcisicul, din cauza tulburării de personalitate, și-a creat un eu fals. Acest eu fals ține loc de identitate. Nu este o mască socială așa cum toată lumea s-a gândit, că dincolo de această fațadă a grandorii, dincolo de toată tentativa de a părea extraordinar, minunat, unicul, trebuie să fie un copil rănit. Ei bine, nu este, ci tot ceea ce vedem este tot ceea ce primim, adică tot ceea ce este efectiv narcisicul. Dar cum spuneam mai devreme, la acea categorie ne-am referit la modalitatea de manifestare. Când vorbim despre narcisicul cerebral și narcisicul somatic, avem în vedere modalitatea prin care își tratează sau se reprezintă față de propria lui sexualitate. Narcisicul cerebral, despre el vom vorbi astăzi, urmând ca într-o ediție viitoare să abordez și narcisicul somatic. Narcisicul cerebral se referă la cei oameni care au o aparență foarte doctă. Ei știu tot, ei pot tot. Orice subiect le-ai da, ei îl tratează. Orice subiect din orice domeniu, ei au argumente, uneori chiar solide. Problema n-ar fi că sunt oameni deștepți, pentru că de cele mai multe ori narcisicul cerebral este deștept. Narcisicul cerebral își ia doctoratul, are lucrări publicate, este o somitate în domeniu sau în mai multe domenii. Iată că, spre deosebire de narcisicul tipic, ca să spunem așa, în care un indicator în diagnosticare este exact plagiatura, adică să-și asume credite, studii, titluri care nu sunt ale lui, pentru care nu a muncit, dar are tot timpul impresia că ideea lui a fost prima, doar că un alt fraier s-a băgat în față și a publicat ideea. În narcisicul cerebral, el chiar face lucrurile acestea. Vă explicam la început, sau, pe parcursul la mai multe ediții, faptul că narcisicul în copilăria sa, pentru că așa a ajuns să fie narcisic, a fost privat de iubire necondiționată. A fost privat de afecțiune, de grijă și de atenție. A avut cel puțin un părinte rece și perfecționist, foarte capricios, foarte presupus doct. Poate era și doct, dar narcisicul nu a primit iubire, narcisicul nu a fost acceptat ca ființă care există de sine stătătoare. Întotdeauna i s-a cerut ceva, întotdeauna i s-a spus că nu e bun, nu e suficient de bine orice ar face, niciodată nu o să se ridice la măsura așteptărilor și la valoarea părinților săi, sau cel puțin a unuia dintre ei. Ca atare, narcisicul
dezvoltă această fantezie a grandomaniei în care ajunge să creadă până la identificare și până la anularea eului sănătos a copilului care suferea din această pricină, să o dezvolte pe aceasta ca acest eu fals, să-l dezvolte ca pur și simplu identitatea sa. Punând preț pe această grandoare, pe această dezvoltare superioară față de ceilalți, ceea ce se întâmplă este o decuplare de emoții. Că de aceea ajungem să spunem că prima caracteristică este lipsa de empatie. Un copil care este persecutat, negat, respins, acuzat că este slab când plânge, acuzat că simte prea mult, acuzat că prea este mofturos și sensibil, că l-a deranjat o jignire sau a plâns la o pedeapsă, ca mecanism de apărare se decuplează de toate emoțiile, chiar dacă undeva la început le-a avut. Pentru că discutam despre posibilitatea în care narcisismul să fie înnăscut, transmis genetic, fapt care nu mai permite existența emoțiilor pozitive. Însă, dacă nu s-a născut cu această tipologie și o dezvoltă pe parcurs, prin tratamentul acesta ești prea sensibil, plângi prea des, băieții n-au voie să plângă, băieții trebuie să fie duri și puternici, dacă vrei să fii un om de succes trebuie să fii rece și să nu-ți pese de ceilalți. Ca atare, acea suferință pe care o trăia copilul în interiorul său, nemai putând să o ducă într-un final, se detașează de ea. Se decuplează de la emoțiile pozitive care nu fac altceva decât să-i aducă suferință. Și sunt convinsă că ați auzit de foarte multe ori acest lucru în viața dumneavoastră. Dacă ești bun, ești prost. Dacă iubești pe cineva, te condamni la suferință. Dacă îți permiți să fii vulnerabil, ești slab și o să fii călcat în picioare. Toată mentalitatea aceasta stimulează această decuplare de propriile emoții de care vorbeam adineauri. Decuplându-se de propriile emoții, ce poate să rămână? Doar mintea. Și aici începe și se dezvoltă narcisicul cerebral. De obicei, părinții narcisici stimulează la copiii lor inteligența. Tu trebuie să fii mai deștept decât alții. Tu trebuie să ai note mai mari decât ceilalți. Tu trebuie să mergi la olimpiadă. Tu trebuie să câștigi nu știu ce concurs sau toate concursurile, că ești mai deștept. Ești cel mai deștept. Ești cel mai frumos. Ești cel mai cel. Și doar așa, doar ridicându-se la un nivel cerebral, să zicem superior, că cel mai deștept este sau presupune superioritate, copilul ajunge să crediteze doar cogniția, doar inteligența cognitivă, pentru că știm foarte bine că există și inteligența emoțională, dar ea nu mai are loc. Când copilul nu există decât dacă ia note mari, el va deveni un narcisic cerebral. Va avea o căutare, o determinare perpetuă în a compensa tot ce simte despre el, tot ce n-a avut voie să existe și să fie, în cogniție. Gândire, IQ, inteligență matematică sau orice titluri academice, posturi de profesori.
tot ce validează partea cognitivă și distrage atenția de la inferioritatea somatică. Poate o statură mai mică, poate o statură fragilă, poate anumite defecte fizice, dar cel mai mare defect este lipsa emoției și lipsa empatiei. Odată dezvoltat narcisicul cerebral, bineînțeles, trebuie pus în evidență. Copilul obține un beneficiu de la părinte prin aceste atitudini, își câștigă dreptul de a fi, prin a fi deștept, prin a gândi. Se remarcă prin gândire. Ca atare, ceea ce urmează să facă în mod logic, coerent, predictibil, este să își dezvolte titlurile mai departe, ca să obțină mai multă adulație, recunoaștere și acceptare. Însă, neexistând emoțiile pozitive, dorința de a fi într-o relație de cuplu este extrem de mult diminuată, pentru că să fii într-o relație de cuplu, să iubești pe cineva, presupune să te vulnerabilizezi, presupune să-ți exprimi vulnerabilitățile, să le împărtășești ca să fii în siguranță. Ori narcisicul cognitiv nu poate permite acest lucru. Își atrage victimele prin cogniție. Își impresionează publicul prin multiplele cunoștințe pe care le are și prin citate și prin exemple, și el este cel mai grozav. Narcisicul cerebral este foarte vocal, vorbește foarte mult. Ca atare, în general, victimele sale și persoanele pe care le acceptă ca potențiale partenere sunt extrem de tăcute, ca să poată să vorbească, ca să poată să impresioneze, ca să poată să fie uimit de cât de extraordinar este el în timp ce vorbește către victimă sau către parteneră, pentru că, de fapt, el își vorbește sieși și derulează informații pe care le-a auzit și pe care le-a văzut și pe care le admite și le transmite ca și cum ar fi ale sale. Și totul ajunge să fie un monolog. Ca atare, îi trebuie o victimă care doar îi acceptă monologul. Nu contestă, nu aduce argumente, nu spune propria părere că nu are dreptul la ea și nici nu are loc. Categoric că în momentul în care vulnerabilitatea de a fi într-o relație este retrasă, crește frica de intimitate, crește disconfortul de a fi într-o relație cu o altă ființă umană. Este un soi de scârbă față de vulnerabilitatea celuilalt pe care o manifestă din plin, nu ratează nicio ocazie când își vede partenera îndrăgostită să o acuze pentru asta sau să o umilească, să-și bată joc de ea. În perioada de cucerire este foarte activ sexual, foarte, la nivel de dependență sexuală. Multe raporturi sexuale zilnice, repetate, pe o perioadă destul de lungă, în funcție de capitularea victimei. Când spun capitulare, nu mă refer la refuzul ei de a face sex, ci la abordarea ei astfel încât narcisicul cerebral să aibă certitudinea că ea îi aparține și relația este fixată. Legătura este fixată în mintea lui definitiv, ca să poată să înceapă ulterior retragerea. Să înceapă retragerea, în mod normal, ar presupune un timp, niște etape. Problema este că la narcisicul cerebral retragerea se face brusc. Mai întâi trebuie să se asigure că își impresionează partenera cu sexualitatea, pentru că singurul contact pe care îl poate avea
cu o posibilă parteneră, presupusă parteneră, este doar sexualitatea. Nu există un contact emoțional. Nu există un beneficiu comun. Nu există cum în normalitate, când două individualități se întâlnesc, își păstrează individualitățile și creează un spațiu comun care devine relația în sine. La narcisic nu se întâmplă așa, pentru că narcisicul face această cucerire, că se numește cucerire, dar e mai mult o asediere, o acaparare a victimei. Acaparează victima cu sex, pentru că altceva nu are, nu înțelege și nu-i vine nicio idee, ca atare excelează sau exagerează pe zona sexuală, astfel încât ea să fie foarte impresionată de acest lucru și să adere la relație. Când aderarea ei devine o stabilitate, o normalitate, narcisicul cerebral se liniștește atât de mult încât renunță complet la sex. Sunt paradoxale aceste două comportamente. Pe de altă parte, pentru narcisicul cerebral are tot sensul din lume să se întâmple așa. În primul rând că narcisicul cerebral accesează complexul Madonei și al curvei, pe care probabil că îl știți. Sunt aproape convinsă că sunteți familiarizat cu el, dar oricum am să-l menționez ce înseamnă. Este perspectiva bărbatului asupra femeii, două ipostaze separate care nu se schimbă între ele și nu se ating una pe ele, respectiv Madonna, femeia Madonna, care este pură, sfântă, ideală și de cele mai multe ori este mama și eventual soția, și separat de acestea cu care nu face sex, ele rămân ca niște modele, statui în viață de neatins, sunt pure, ca atare ele nu pot fi murdărite cu sexualitatea, versus curva în care femeia este tratată urât, umilită, jignită, scopul în sine este degradarea ei pentru superioritatea lui. Narcisicii trăiesc acest complex și îl au foarte bine înrădăcinat în structura lor, pentru că ceilalți din jurul lor, nefiind ființe cu nevoi, gânduri, așteptări, dorințe, sentimente, ei parvin ca obiecte. Ca atare, fiecare obiect din jurul nostru trebuie să aibă un rol și un sens. Adică nu ne ducem să ne cumpărăm ceva de la magazin dacă nu ne trebuie, sau dacă tot nu ne trebuie, dar l-am cumpărat, avem o idee cam ce să facem cu el. Cam așa face narcisicul cu femeile și cu partenerii în general, pentru că am spus-o și o repet. Jumătate dintre narcisici sunt femei, adică se poate aplica exact același lucru și la femei și la bărbați, atât timp cât există tipologia de narcisism. Ca atare, odată ce a cucerit, narcisicul retrage sexualitatea complet. Pe lângă complexul de Madonna și curva, există și pedeapsa. Partenera s-a afiliat relației în mintea narcisicului prin sexualitate. Nu contează că partenera are sentimente, că ea are așteptări, dorințe, el a cooptat-o, a acaparat-o și a convins-o să intre în această poveste a lor, care s-a creat, prin sexualitate. Ca atare, ceea ce o interesează pe ea de la el este sexul. Motiv pentru care, atunci când este în relație, fiind foarte speriat de intimitate, având această barieră care nu permite o conexiune emoțională reală,
Ceea ce înțelege narcisicul este că dacă vrea ca el să stea cu ea, ea trebuie să facă orice vrea el. Dar el crede că ea, ca să stea cu el, vrea sex. Ca atare, ceea ce face narcisicul este să taie sexul. Nu-i mai acordă sex, ca măsură de pedeapsă. Când nu este cu minte și nu face ce vrea el, nu-i mai dă sex. Când ea se roagă de el, nu-i dă sex. Dacă ea se descurcă foarte bine fără sex, el o obligă să facă sex. Unul denigrant, pervers. Fiind de obicei un om inteligent, îi vin foarte multe idei privind sexualitatea. Iar sexualitatea, fiind în esența ei o conectare fizică, psihică și emoțională, narcisicul nefiind capabil de așa ceva, sexualitatea cu narcisicul este amprentată de perversiuni. Tot ce vede la filmele pornografice vrea să aplice, dar intră în contradicție cu imaginea pe care ea și-o face despre el dacă îi cere lucrurile acestea. Ca atare, o perioadă se retrage complet pentru a nu avea ea posibilitatea să-i vadă aceste fantezii perverse și murdare. Sau, dacă ea insistă foarte mult, are grijă să facă în așa fel încât ea să se simtă foarte umilită. Vorbind de partenera care rămâne acasă, fie că este într-o relație de concubinaj, fie că este chiar într-o căsătorie. Pe partea cealaltă, în relațiile extraconjugale, pentru că știm că narcisicul întotdeauna face triangulații, înșală și există întotdeauna mai multe partenere, nu contează câte, pentru că trebuie să fie cel puțin 2, dar el trebuie să se asigure că nu o să fie părăsit, abandonat, respins, ca atare. De obicei sunt aproximativ 3. În zona de amante, persoane în extra relației de cuplu, relației de acasă stabile, folosește aceste perversiuni în ideea în care trebuie să murdărească și să denigreze femeia. Femeia trebuie să fie inferioară, să fie persecutată, să implice actele sexuale, durere și devianțe sexuale, pentru că fiind un adictiv, niciodată nu-i ajunge ceea ce are. Fiind un cerebral, gândește și îi vin idei. Fiind un cerebral, valorizează deșteptăciunea, ca atare aceste amante care apar pe lângă trebuie să fie cât mai inferioare lui. Mai mult decât atât, în general, narcisicul cerebral are o sexualitate pasivă, deși instinctul sexual este foarte pronunțat, mai pronunțat decât în normalitate, el se drenează prin activitățile cerebrale, se drenează prin a obține această valorizare din exterior pe parte cognitivă cerebrală și se drenează acolo, se sublimează, se numește în termen de specialitate. Iar mai mult decât atât, când valorizează mult cogniția, trupul intră pe o zonă de murdărie, ca atare este inferior să faci sex. Toți proștii fac sex, nu e nicio șmecherie, nicio superioritate, ești doar un animal dacă faci sex. Și atunci, din perspectiva narcisicului cerebral, sexualitatea este murdară și superioritatea presupune absența sexualității, renegarea sexualității și se abține de la sex din relația de cuplu cu ani. Mai mult decât atât, utilizează pornografia de care se satură și, ca orice dependent, ca orice adictiv,
trebuie să fie din ce în ce mai multă adrenalină. Mai multă adrenalină, mai multă perversiune, mai multă devianță. A existat și o descripție în literatura de specialitate că narcisicul cerebral își împinge partenerele să-l înșele tocmai ca să aibă motiv să scape de ele. Există și această tendință, într-adevăr, ea este foarte subtilă și foarte mascată. Din punctul meu de vedere, este destul de greu de deslușit dacă, sau mai bine spus, cât de mult este împingerea pe care o face narcisicul către partenera lui să-l înșele și cât este nevoia reală a victimei de a-și recupera parte din ea, din tot ce a fost luat în relația cu narcisicul, din a se simți din nou bine în corpul ei, din a nu fi respinsă și a fi dorită, din a nu fi denigrată și a fi iubită. Ca atare, în această zonă rămâne totuși de văzut la fiecare caz în parte dacă este faptul că narcisicul împinge victima prin faptul că nu-i oferă sex și că o pedepsește cu absența sexului, sau atunci când vrea să aibă relații sexuale cu victima sunt deviante, dureroase, umilitoare, jignitoare și prin acest fel îi sugerează să plece, și cât este de fapt doar partea sănătoasă a victimei care încearcă să-și recupereze identitatea de sine și să își compenseze nedreptatea la care a fost supusă. Ca atare puteți foarte bine identifica, nu numai din viețile dumneavoastră personale, mă refer prieteni și cunoștințe, ci și din ce apare în zona publică, ce transpare și ce se vede. Puteți identifica astfel de personaje pentru că sunt extrem de relevante, nu atât din punctul de vedere al sexualității, cât al atractivității. Pentru că sunt foarte multe persoane care pică în această capcană a adulării unui om care le știe pe toate și fac adevărate pasiuni. Iar aici putem să ne reîntoarcem la ediția pe care am făcut-o privind transformarea victimei și să vedem acolo ce anume atrage și de ce, ca să putem să facem o diferențiere, iar diferențierea să ofere perspective mai bune de viață. Pentru că până la urmă, totul este despre o viață cât mai sănătoasă, mai armonioasă, mai echilibrată. Viața asta nu este despre succes, viața asta nu este despre bani și epatare, nu este despre a fi în față, a fi cel mai bun și în niciun caz nu este despre comparații, ci totul este despre o stare de adecvare, adaptabilitate care să fie în armonie, să-mi permite să și muncesc și să fiu și fericit. Pentru asta trăim. Restul sunt doar provocări, experiențe pe care le luăm sau nu le luăm, pe care ni le asumăm sau le lăsăm deoparte. Însă, în final, rămânem cu calitatea vieții. Ca părinți, trebuie să ne creștem copiii în căutarea și obținerea calității vieții și nu a performanței. Copiii deveniți adulți care sunt narcisici, sunt condamnați pentru eternitate la o viață fără bucurii, fără fericire. Nu-și găsesc locul în permanență să trăiești cu sentimentul că ești insuficient, că nu ai șansa la fericire, că nu o să te iubească nimeni așa cum îți dorești. Trebuie să fie groaznic. Ei nu au cerut să fie așa. Nu au cerut să fie persecutați și denigrați.
Este adevărat, sunt total răspunzători de ceea ce fac ei altor oameni. Și tocmai de aceea, în loc să aruncăm cu pietre, mai bine ne luăm propriile decizii pentru noi, așa cum au făcut-o și ei și încă o mai fac. Pentru că nu există abuzator fără victimă. Dacă victima refuză să fie victimă, nici abuzatorul nu va mai fi abuzător, pentru că n-are cum. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.